It's great to be with you now again. Bună dimineața, suntem din nou împreună, e bine să fim împreună. We'll be talking about a great number of subjects today. Vom vorbi despre multe subiecte astăzi. And I thought I would start by talking a little bit about archaeology in the Bible. Și voi începe printr-o scurtă discuție despre arheologie și Biblie. I hope you'll be able to see the pictures well enough Sper să puteți descifra fotografiile suficient de bine in this beautifully lighted room. într-o cameră destul de bine luminată. I am not an archaeologist. Eu nu sunt arheolog de profesie. I have not been trained in archaeology, N-am fost educat ca să fiu arheolog, but I've used archaeology throughout my career. dar am făcut uz de informațiile provenite din arheologie în cariera mea. My son is an archaeologist, Fiul meu este arheolog, so he makes sure I get things right. așa că el mă pune la punct dacă nu sunt cum trebuie. I actually had my first experience in archaeology this past summer. De fapt, prima mea experiență cu arheologia a avut loc în vara trecută. I dug at the site of Ashkelon in Israel, Am fost la săpături arheologice în Ashkelon, în Israel, working for my son. lucrând pentru fiul meu. Carrying dirt buckets. Adică ducând sacoșele cu pământ. So I was not the boss. Nu eram eu șeful șantierului. I was slave labor. Făceam muncă de sclav. But I did learn a lot more about archaeology just by being there and being part of it. Dar am învățat o grămadă de lucruri despre arheologie doar făcând parte din această echipă. So I'd like to talk to you a little bit about how archaeology helps us to understand the Bible. Astăzi vreau să vă spun cum ne ajută arheologia să înțelegem Biblia. To begin with, then, we have to know how archaeology works. Întâi trebuie să înțelegem cum funcționează arheologia. The basis for archaeology is the existence of what we call tells. Baza studiului arheologic este existența a ceea ce se numește tel. A city was often built on an elevated area. Orașele de obicei erau construite pe o zonă mai înaltă. That was so it could be defensible and have a good view of what's going on around. Astfel încât să fie mai ușor de apărat și să aibă o perspectivă asupra zonei înconjurătoare. It was also built where there was a nearby water source. Erau construite și în apropierea unei surse de apă. And often they wanted to build it in a place where it had access to major routes for travel. Și dacă se putea, să fie și în apropierea unor rute comerciale. These are some examples of some of the tells in Israel. Aici aveți câteva exemple dintre acele numite teluri în Israel. It begins on an elevated, a naturally elevated area. Săpăturile încep într-o zonă elevată în mod natural. But then as civilization after civilization after civilization settles there, an artificial mound is built up. Rectific, orașul începea pe o zonă naturală elevată și apoi erau construite civilizație peste civilizație. A city would exist for 100 years or 300 years and then fall into ruin or be destroyed. Orașele puteau exista timp de 100 sau 300 de ani, apoi cădeau în ruine. And then the rubble would be flattened out and another civilization would build on top Se of it. întindea molozul și se construia un alt oraș peste el. In some of these tells there are as many as 20 levels of civilization. În unele dintre aceste teluri există identificabile până la 20 de astfel de straturi, That have built up over the centuries. care s-au tot construit pe parcursul secolelor. That means, of course, that the most recent occupations are at the top. Asta înseamnă, normal, că cele mai recente perioade de ocupație sunt cele de deasupra. And the further you dig down, the earlier you go in time. Și pe măsură ce sap în adâncime, ajungi tot mai devreme în istoria acelui oraș. Archaeologists then are involved in peeling off the layers of occupation. Arheologii se ocupă, deci, cu despielițarea fiecărui strat, dare la o parte a fiecărui strat. They had lots of this information before. I don't want to repeat things. Ați mai avut astfel de informații înainte? No. A little bit of that. Okay, I don't want to repeat boringly what they Nu were. vreau să vă repet lucruri care vă plictisesc. Now, an archaeologist does not peel off the whole layer on the top of a mound. Arheologul nu dă la o parte un întreg astfel de strat. That would be too time-consuming.
nu are atâta timp la îndemână, it would be too expensive, este prea scumpă operația it would be too redundant. They și find the same things. este redundantă, fac mereu același lucru. And that would leave nothing for later generations to do. Și celelalte generații care vin nu vor mai putea să constate, să observe ceea ce ei au făcut acolo. Because methods improve and they want to leave some for future generations to be able to look again. Metodele arheologice se îmbunătățesc cu timpul și ele, și arheologii zic, să aibă și generațiile următoare de savanți ce să investigheze. Because we have to recognize that to excavate is to destroy. Pentru că trebuie să admitem, a excava, a face o săpătură arheologică înseamnă să distrugi practic stratul pe care îl investighezi. At Ashkelon this summer I was digging in the Iron Age period. În Ashkelon, în vara trecută, am săpat în stratul corespunzător epocii fierului. Ashkelon was a Philistine city. Era un oraș filistean. And in the place I was working, they were digging in the period of the 10th and 11th century BC. Deci săpam în stratul corespunzător secolului 11-10 înainte de Hristos. And we would spend a lot of time clearing away so that we could see walls and streets and rooms. Și cea mai mare parte a timpului ne-am petrecut-o curățând zona ca să putem vedea zidurile, străzile, încăperile. And they would get everything cleaned off so that they could see it and photograph it. După ce îndepărtează tot molozul și pot observa toate aceste lucruri, fac poze. They would do surveys and drawings. Fac tot felul de sondaje și desene. And then my son would say, tear it down. După care fiul meu dădea verdictul, acum demolăm tot. And so what had been there, that we spent so much time uncovering, destroyed and carried away. Așa că, după ce ne-am petrecut o grămadă de timp investigând, curățind, demolăm acum și ducem totul deoparte, așa cum făceam eu, cărând occelele. Obviously, record keeping is very important. Cu siguranță, păstrarea tuturor acestor informații este foarte importantă. When I tell people that I worked on an archaeological dig, one of the first things they ask is, what did you find? Când le spun oamenilor că am fost într-un șantier arheologic și am lucrat acolo, oamenii mă întrebau și ce ai descoperit. While archaeologists love finding things, archaeology is more interested in learning things. Deși arheologilor le place să descopere lucruri, arheologia este despre a învăța despre lucruri. Sometimes there may be very few artifacts that actually come out of it. Doar foarte puține artefacte sau vestigii din săpăturile care le faci. But in archaeology they are recovering the material culture of an ancient civilization. Dar arheologia se ocupă cu recuperarea unei vechi civilizații sau vestigiilor unei vechi civilizații. So when people ask me what did I find, I typically say dirt. Când oamenii mă întreabă ce ai descoperit, eu de obicei le răspund molos, pământ. I spend a lot of time sweeping floors, dirt floors. Îmi petreceam cea mai mare parte a timpului dând cu mătura pe podele. Dădeam la o parte gunoiul ăsta. And my son would say, you missed some. Și fiul meu venea și îmi spunea, aici n-ai te făcut cum trebuie. And I would say, it's dirt. Și eu îi spuneam, măi, pământ, e doar gunoi. If I didn't miss some, I'd be down to bedrock. Dacă aș fi pierdut nimic, aș fi ajuns acum chiar la stânga de temelie. So it was sometimes frustrating. Uneori e muncă frustrantă. But it was not about finding things, as much as we like finding things. Oricât de mult ne place să găsim lucruri, noi, în arheologie, nu asta presupune arheologia. They wanted to learn about that Philistine culture. Arheologia este, în cazul de față, să învățăm ceva despre cultura filistenilor din Ashkelon. Now sometimes the things that we learn help us understand the Bible better. Uneori lucrurile pe care le învățăm ne ajută să înțelegem mai bine Biblia. But archaeology is a mixed bag, we call it. Arheologia este o plasă cu tot felul de amestecuri. Because sometimes what we find helps to clarify and strengthen the Bible.
Uneori lucrurile care le descoperim ne ajută să clarificăm și să consolidăm învățătura Bibliei. And other times what we find gives us problems. Alteori lucrurile care le găsim ne dau de furcă. We can't make archaeology just be our servant and our tool. Nu putem face din arheologie un slujitor al nostru, să o manipulăm cum vrem. We have to take what it gives us and try to make the best of it. Trebuie să luăm ce ne oferă și să vedem ce e mai bun ce putem scoate de acolo. Just like we interpret the Bible, archaeologists also have to interpret what they find. Așa cum noi trebuie să interpretăm Biblia, așa arheologii trebuie să interpreteze ce descoperă. Each morning on the dig, early in the morning as the sun rises, the archaeologists would stand to get the best light of the sun to see what had been dug the day before. În fiecare dimineață, când soarele răsare, arheologii se duc pe șantier să vadă cu cea mai bună lumină posibilă ce s-a săpat în ziua anterioară. And all I saw was dirt. Eu tot ce vedeam era doar pământ. But they would say, there's a wall and it goes over to here and it goes under this wall and it's by this street. Și ei vedeau, uite zidul ăsta, are traseul ăsta, se bagă pe sub zidul celălalt, aici apare o stradă. And I said, it looks like dirt. Eu nu puteam să zic decât, ăsta e tot o apă și un pământ. But they could read a lot in the dirt Dar ei puteau să citească pământul ăla, with their trained eyes. pentru că aveau ochiul antrenat. But still they were interpreting. Dar interpretau informația. And so archaeology is always subject to reinterpretation, De aceea arheologia întotdeauna poate să fie reinterpretată. just like the Bible is. Așa cum este și Biblia. So when archaeology and the Bible don't seem to fit very well, we have to try to say, okay, which are we reading incorrectly? Deci atunci când arheologia și Biblia nu se potrivesc, trebuie să ne uităm cu atenție să vedem unde am greșit cu interpretarea. So archaeology is a very interesting element, a tool that we bring to Bible study. Deci arheologia este unul din acele unelte interesante care le aducem în folosul în slujba Bibliei. But it's not designed to serve biblical studies. Chiar dacă ea nu este destinată a sluji. It has its own objectives and its own tools and methods. Studiile biblice, ea are propriile ei scopuri, are propriile ei unelte. These are some of the most important sites in Israel. Acestea sunt unele dintre cele mai importante situri arheologice din Israel. And you can see evidence of the excavations. Here at Beit Shan, the Israelite town is at the very top of the tell. La Beit Shan, acolo este orașul israelit, chiar în vârful telului. And all of this is the Roman city. Iar partea de jos este orașul roman. Here in Megiddo, you can see the excavations all over the top of the La mountain. Megiddo se pot vedea săpături arheologice pe vârful dealului. And Megiddo and Hatzor were two of the most important fortified cities at the time of Solomon. Megiddo și Hatzor erau două dintre cele mai importante orașe fortificate de pe vremea regelui Solomon. Jericho, of course, is a much older city. Ierihonul este un oraș, desigur, mult mai vechi. The city of Jericho gives evidence of fairly continuous occupation 9,000 years. La Ierihon s-au găsit urme ale civilizației neîntrerupte timp de 9.000 de ani. So we, again, they dig through and try to understand each level of occupation. Deci acolo au săpat în adâncime și au încercat să interpreteze fiecare strat al civilizației. Now, this is how a tell is laid out. Aici se vede structura pe secțiunea unui astfel de tel. Here they have different colors to show how each civilization built on the other. Pentru fiecare civilizație s-a folosit o altă culoare și astfel se arată modul în care una s-a construit pe cealaltă. How they would expand the tell, build walls on walls, and strengthen foundations. Cum s-a extins o civilizație pe temelia celelalte, cum au construit una peste cealaltă, ziduri peste altele. And again, an archaeologist is going to choose they call it a grid, a section, maybe 10 meters by 10 meters. De obicei, arheologii aleg, nu la întâmplare, desigur, o zonă de 10 metri pe 10 metri în care încep săpătura. And in that 10-meter square,
they'll dig down through that 10-meter square, peeling off layer after Și layer. pe acea secțiune de 10 metri pătrați iau strat după strat. Now, if they find a building and they need to trace a wall, they'll trace that across between the squares. Dacă găsesc o clădire sau dau de un zid, atunci merg pe urma zidului atât cât pot. Of course, as each civilization built their layer, they were throwing away rubble into a dump of some sort. Fiecare civilizație, când moștenea pe cealaltă dinainte, luau molozul și l-aruncau într-o groapă undeva. Archaeologists like to find the dump. Și arheologilor le place să dea de groapa asta de gunoi. In America, we call it dumpster diving. Going into garbage dumpsters and finding good things. În America avem o formulă care zice să te arunci în gunoi, să cauți acolo tot felul de bunătăți, de lucruri aruncate de alții. The problem with the dump in an archaeological site is that it's not in its proper layers. Problema cu aceste gropi este că acolo materialele nu mai sunt așezate pe straturi. So they can't easily date the information that they find. Așa că nu e ușor de datat ce se găsește acolo. But still there's a certain excitement of finding a dump and finding things there. Dar există o anumită încântare a muncii de arheolog să dai de o astfel de groapă și să găsești tot felul de bunătăți. This summer we were digging on one area that was a street in Ashkelon. În Ashkelon, vara trecută, săpam într-o zonă care părea să fie o stradă. And the archaeologists told me that in a street they find all kinds of interesting things because they get dumped in a street. Și arheologul îmi spunea că atunci când sapă o zonă care a fost cândva stradă, și acolo pot găsi tot felul de lucruri, pentru că oamenii aruncau în stradă ce nu le mai trebuia. So here we have again some pictures of ruins and excavations. We've got Jerusalem here. Și aici avem câteva imagini de ruini și săpături arheologice. Ierusalimul este în stânga. And that's Persepolis in Persia. Persepolis în dreapta acolo din Persia. And this is Babylon. Și Babilonul jos. And you can see not much is left of Babylon, but again, you can dig down and find things. După cum vedeți, nu mai este nimic, aproape nimic în picioare în Babilon, dar din nou poți săpa în adâncime. What you see in the Jerusalem picture is part of a wall that was built by Hezekiah. Ce se vede aici, rămășiță din Ierusalim, este partea unui zid construit de regele Ezechia. So we occasionally find things that match up, that we can attach to known biblical events and figures. Așadar, putem găsi uneori lucruri care se potrivesc cu ceea ce găsim în Biblie. We find inscriptions that can be attached to biblical figures. Și putem găsi chiar și inscripții care se potrivesc cu anumite personaje din Biblie. One of the things we find most of is pottery. Ce găsim mai des însă este fragmentele de olărit. Because pottery was used for just about everything in the ancient world. Vasele de lut erau folosite aproape pentru orice fel de operațiune în civilizațiile Orientului. And there's so much pottery that's found that now a level can be dated by the type of pottery that's found there. Atât de multă vase de lut au fost găsite încât practic se poate data un strat arheologic în funcție de vasele găsite acolo. And people trained in pottery styles and types, the clay, the burning, the coloring, the design. Sunt oameni care sunt pregătiți, instruiți în a observa astfel de vase, începând chiar de la tipul de ardere prin care au trecut, tipul de lut, tipul de ornamente. They can pick up a piece and say, Iron Age 2B. Încât iau un fragment și zic, epoca fierului 2B. Every day at the dig, we pulled out dozens of buckets full of pottery. În fiecare zi ieșeam cu găleți întregi de fragmente de ceramică. And every afternoon, we spent an hour or two washing pottery. Și în fiecare după amiază petreceam o oră, două, doar spălând aceste fragmente. And these are not whole pieces. Astea nu erau bucăți întregi, erau doar fragmentele ce au mai rămas din fiecare. It's rare to find a whole piece. E foarte rar să găsești o piesă întreagă. So we'd be washing little scraps of it, ostraca, they're called, looking just in case any of them have writing on them. Deci ne petreceam tot acest timp spălându-le, curățindu-le, a ceea ce se numește ostraca, doar că
poate vom găsi ceva pe care e scris câte ceva. And also to identify what they call diagnostic pieces. Și pentru a identifica acele piese de diagnostic, cum sunt numite ele. Things like handles or bases or spouts or rims. Adică cele mai importante, mânerele, buza vaselor. Because they tell you more about the type of pottery that it was. Pentru că ele vorbesc cel mai mult despre tipul de vas care a fost cândva întreg. So we would spend an hour or two washing pottery and sort it all out to dry in boxes all over the compound. Deci după ce le spălam, le întindeam apoi ca să se usuce. And then my son, who is the ceramics expert, would walk through box by box. Iron Age, Iron 2B, Bronze 2, and sort them all out. Și apoi fiul meu trecea pe la fiecare cutie, fiind un specialist în interpretarea pieselor de olărit, și le dădea la fiecare diagnostic. Epoca fierului 1, epoca fierului 2, 2A, 2B, bronz. And to me they just looked like pieces of broken pottery. Pentru mine, ele erau toate la fel, resturi de ceramică. But as they see the bulk of the pottery coming out of a particular section, they know the date of that section. Dar în funcție de cât de multe proveneau dintr-un strat, ei puteau diagnostica stratul respectiv a fi cu exactitate o anumită perioadă. So pottery is very important. If you ever wondered, how do they know the date of that particular dig? It's because of the pottery they take out of it. Deci piesele de olărit sunt foarte importante, că dacă v-ați întrebat vreodată cum au putut data un anumit strat arheologic, este din cauza pieselor care au fost găsite acolo. I'll skip that. Of course, we also find wonderful things. Mai găsim și lucruri minunate. There are historical aspects, like a statue of Hammurabi, or a relief of, this is Jehu, the Israelite king. Mai găsim și artefacte de felul acesta, caracter istoric foarte important, ca și o imagine a lui Hammurabi, sau ca și un basorelief care reprezintă pe regele Jehu. Now in this case, we know Jehu from the Bible. În acest caz îl știm pe Jehu din Biblie. And we know Shalmaneser from the Bible. Și îl cunoaștem pe Shalmaneser din Biblie. And we know that Shalmaneser was conquering territory in Israel. Și știm că regele acesta asirian cucerea teritorii în Israel. But the Bible never talks to us about Jehu coming before Shalmaneser and bowing down to him. Dar în Biblie nu găsim că Jehu ar fi venit înaintea lui Shalmaneser și să se fi închinat. So something like this confirms some of the things we know about the Bible. Astfel de descoperiri pot confirma ceea ce știm din Biblie. And also gives us additional information that the Bible didn't tell us. Sau ne pot aduce informații suplimentare despre care Biblia nu vorbește. Because remember, the Bible is not there to tell us history. Biblia nu are ca scop principal să ne dea informații de natură istorică. The historical information that it gives us is given for a different purpose. Informațiile istorice, dacă Biblia ni le dă cu un alt scop. God is revealing himself. Dumnezeu se descoperă pe sine în Biblie. And what he did in history is one of the ways that he reveals himself. Și modul în care el acționează în istorie este unul dintre mijloacele prin care se descoperă pe sine. So the Bible is telling us about God, not teaching us history. Biblia vorbește despre Dumnezeu, nu ne învață istorie. But it uses history to make its point. Dar folosește istoria ca să-și atingă scopul. So it's no surprise that there are major events that the Bible just doesn't talk about. De aceea nici nu este de mirare că Biblia nu vorbește despre anumite evenimente considerate importante. 10 years before this took place, Shalmaneser invaded the area and the Battle of Karkar took place. Cu 10 ani înainte ca să se întâmple ce descrie acest basorelief, a avut loc o bătălie importantă la Karkar. The Battle of Karkar was one of the most important and major conflicts in ancient history. Acesta a fost un eveniment foarte important pentru istoria antică. One of Jehu's predecessors, Ahab of Israel, was involved in the battle. Predecesorul lui Jehu, Ahab, a fost implicat în acea bătălie.
But the Bible says nothing about the battle. Dar în Biblie nu găsim nimic despre această faimoasă bătălie. Because it's not trying to give you a full account of history. Pentru că Biblia nu încearcă să ne dea, nu este un document istoriografic, să ne dea toate relatările despre istorie. The Bible is much more interested in the way that Ahab rebelled against God. Biblia este mai interesată de modul în care acest rege Ahab s-a răzvrătit înaintea lui Dumnezeu, than in the ways that he rebelled against Assyria. decât de răzvrătirea lui față de împăratul asirian. We have to let the Bible do what it does, De aceea trebuie să lăsăm Biblia să-și îndeplinească and not menirea press on at the things that we want to get from it. și nu să o forțăm să ne spună ce noi am vrea să ne spună. We have here the Cyrus cylinder. Aici avem o imagine a cilindrului lui Cyrus. It's in the British Museum, Se află în Muzeul Britanic and it tells us how Cyrus gave decrees to allow people, captured people, to return to their homeland. și acolo ne se vorbește despre un decret al acestui împărat persan care le permitea popoarelor subjugate să se întoarcă în patria lor de origine. It doesn't mention the Jews, Nu spune specific despre evrei, but the Bible tells us that the Jews benefited from that same decree. dar în Biblie găsim că și evrei au beneficiat de același decret. As Cyrus allowed them to return to Jerusalem and rebuild the temple. Că Cyrus le-a permis să se întoarcă la Ierusalim și să reconstruiască templul. So this is not the kind of document that proves the Bible to be true, Chiar dacă nu este un tip de document care dovedește că Biblia este adevărată, but it shows that the sort of thing that the Bible claims was the sort of thing Cyrus was doing. dar arată că ceea ce spune Biblia se întâmpla de fapt și în realitate cu împăratul Cyrus. This is a cylinder that's about this big, Cilindrul are cam dimensiunea asta. and again filled with cuneiform text. Este scris cu un text în scriere cuneiformă. The top right is the cylinder of Belshazzar. În colțul din dreapta sus este un alt cilindru al lui Belșațar. It's this big. Dar acela este așa de mare numai. And it was very important, also in the British Museum. Tot în Muzeul Britanic se găsește și el. It was very important to find because up till that time, people did not know about Belshazzar except from the Bible. Și a fost foarte importantă descoperirea aceasta pentru că până la descoperirea ei nu se știa despre regele Belșațar decât din Biblie. The Bible treated Belshazzar as the last king of Babylon before it fell to Persia. Unde se scria că a fost ultimul rege al Babilonului înainte să fie cucerită de persani. And those who were skeptical of the Bible said, we know the last king of Babylon was Nabonidus. În istorie se spunea că Nabonid a fost ultimul rege al Persiei, al Babilonului. So the biblical writer must have made up this guy, Belshazzar. Așa că s-a conchis în Biblie, trebuie să se fie inventat istoria acestui rege Belșațar. Then when this cylinder was found, we discovered that Belshazzar was the son of Nabonidus. Când s-a descoperit însă acest cilindru, am aflat de acolo că Belșațar a fost fiul lui Nabonid. And then he served as co-regent in Nabonidus' absence. Și era coregent împreună cu tatăl său, care era absent din capitală. And that indeed Nabonidus was absent in the last years of Babylon. Și am descoperit că Nabonid era absent în capitală ultimii ani ai săi de domnie. So this is one of the showcase pieces of where archaeology helped to vindicate the Bible. Și acesta este unul din acele ocazii speciale când se demonstrează că arheologia poate fi folosită pentru a demonstra Biblia. But again, I want to emphasize that there are likewise many things that present problems for us. Dar aș vrea să subliniez că tot la fel există cazuri mai problematice. As an example, in the excavations at Jericho, they can find no evidence of any occupation at the time of Joshua. De exemplu, pe zona orașului Ierihon nu au putut găsi deocamdată niciun fel de dovezi ale ocupării izraelite în timpul lui Iosua. Sometimes you read in Bible reference works that archaeologists have found the walls of Jericho that fell down at the time of Joshua. Uneori mai poți citi prin cărțile de arheologie că s-ar fi descoperit zidurile care au căzut pe vremea lui Iosua. Unfortunately, that's not true. Din păcate, nu chiar adevărat. The walls that archaeologists found
date to a period several hundred years before Joshua. Acele ziduri despre care e vorba au căzut cu câteva sute de ani înainte de Iosua. And that information was misinterpreted by the original archaeologist. Iar informația respectivă a fost interpretată greșit de primii arheologi. And even though later archaeologists have come and corrected that error, Și chiar dacă mai târziu arheologii au corectat această eroare, Christians still often only talk about that first interpretation as if that were true, creștinii folosesc încă primele interpretări ca și când sunt informații corecte. because it helps support what they want to believe. Pentru că îi ajută să dovedească ce vor ei să creadă. It's unfortunate, E o situație nefericită. because it makes us a laughing stock, Pentru că ne facem de râs în felul ăsta. holding on to false interpretations of archaeology, Atunci când ținem cu dinții de interpretările care s-au dovedit a fi greșite de arheologie. as if they proved the Bible were true. Ca și cum avem nevoie și ele demonstrează că Biblia e adevărată. The Jericho excavations remain a significant problem, Săpăturile de la Ierihon rămân una dintre problemele majore. but we believe that eventually more information will be found that will help straighten things out. Dar sperăm că până la urmă se vor mai descoperi și alte informații care să ne ajute să îndreptăm lucrurile aici. The site of Jericho has experienced a great deal of erosion over the years. Din păcate, zona Ierihonului a suferit foarte mult din cauza eroziunii de-a lungul anilor. And whole layers can be lost to erosion. Și straturi întregi pot fi uneori șterse cu desăvârșire de eroziune. One of the problems is that Joshua is in the late Bronze Age and we find very little pottery from the late Bronze Age. Iosua provine într-o perioadă numită ca epoca bronzului, din care găsim foarte puține vestigii. Layers of dirt can erode, pottery does not. Straturile se pot eroda, fragmentele de olărit însă nu, dar nu le găsim. So, research continues and hopefully we'll learn more that will be helpful. Cercetările continuă și sperăm că vom mai găsi câte ceva care se va dovedi folositor. These are some more of the pieces that have been found. Aici găsim mai multe dintre fragmentele descoperite. The Gilgamesh epic and the Atrahasis epic, have you heard of these things before? Epopeea lui Gilgamesh, epopeea Atrahasis, ați auzit de astea înainte? So they have flood accounts on them. Sunt relatări cu privire la potop pe ele. The Sumerian king list Lista regilor sumerieni gives a list of kings before the flood, oferă o listă a regilor dinainte de potop and people have compared them to the genealogies of Genesis 5. și savanții de obicei le compară cu listele de patriarhilor din Geneza. Elish is a creation story. Enuma Elish este o relatare a creației. And you've heard of that also? Ați auzit și de ea? And again, it can be compared with the biblical account. Și ea permite niște comparații cu relatarea biblică. Hammurabi's laws I'll be talking about later on this morning. Legile codului Hammurabi, despre care voi vorbi mai târziu în dimineața asta. These date till several hundred years before Moses. Sunt datate cu câteva sute de ani înainte de Moise. And yet they have legal material that has some comparison to what we find in the Pentateuch. Și conțin material legislativ care se poate compara cu ce găsim în Pentateuch. Now, of course, all of these are found by archaeologists. Toate aceste vestigii au fost descoperite de arheologi. So one of the main things that archaeology provides for us is texts. Deci unul dintre lucrurile pe care arheologii nu le descoperă sunt textele. Many of these texts are from Mesopotamian sites. Multe dintre ele provin din zone din Mesopotamia. Far fewer texts are found in Israelite sites. Foarte puține se descoperă pe teritoriul Israelului. The people at Ashkelon would love to find anything with writing on it. Arheologii din Ashkelon vor fi fericiți să descopere orice fragmentel cu ceva scris pe el. That's why we look very carefully at all the pottery, because in Israel some of the pieces that have writing have been ossified. De aceea, în Israel, căutăm cu atenție orice fragment ceramic, pentru că se obișnuia a se scrie pe ele, așa numitele ostraca, erau fragmente scrise.
In the last few years, one of the oldest pieces of writing ever found in Israel was found at Tel Keifa. Una dintre cele mai vechi scrieri descoperite în Israel provin din Tel Keifa. And it was found when the pottery was being washed. Și au fost descoperite tocmai la procedura de spălare a fragmentelor ceramice. Unfortunately, the person washing the pottery didn't notice the writing until he'd already been done some scrubbing. Și din păcate s-a descoperit puțin prea târziu de o persoană care a fost prea insistentă cu spălatul. So we lost part of the inscription. Așa că o parte dintre inscripții s-au cam pierdut. So that's why we look very carefully while we're De scrubbing. aceea, de atunci, oamenii se uită cu mai multă atenție la tot ce se descoperă. But obviously texts are very important to us. Textele sunt foarte importante pentru noi, They help us to understand the ancient world. pentru că ne ajută să înțelegem lumea antică. Because literature is a window to that culture. Literatura este o fereastră înspre acea cultură. Some people go into this literature looking for places that perhaps the Bible, they suggest, has borrowed from ancient literature. Unii se uită la prin această fereastră să găsească lucruri despre care cred că Biblia le-a împrumutat de acolo. But really there's very small case that can be made for any level of borrowing. Dar există prea puține dovezi ca să putem demonstra această teorie. I'm not interested in who borrowed what from whom or whether they borrowed. Pe mine nu mă interesează cine ce a împrumutat de la cine, dacă a împrumutat vreodată. I want to learn how ancient people thought about the world. Și vreau să înțeleg cum gândeau oamenii, omul antic despre lume. Because when we do that, we can learn a little bit more about how Israelites might have thought about the world. Pentru că învățând asta, s-ar putea să înțelegem mai bine cum se gândeau izraeliții cu privire la lumea în care ei trăiau. It's true that God revealed himself to be quite a bit different from the gods of the Babylonians or the Egyptians. Este adevărat că Dumnezeu lui Israel s-a descoperit de o altă manieră decât știau mesopotamienii sau egiptenii că sunt zeii lor. But the Israelites lived in that world. Dar izraeliții au trăit în această lume. And they thought and they considered the world around them very much like those who lived around them. Dar foloseau tiparele mentale ale lumii în care ei trăiau. Gândeau în forme aproximativ asemănătoare. In fact, if God did not reveal differently, we would expect that they would have thought the same way that the people Dacă around Dumnezeu them. nu s-ar fi descoperit pe sine într-un mod diferit decât zeii păgâni, ne-am fi așteptat ca evreii să fi gândit cu totul la fel cu popoarele înconjurătoare. And the literature helps us to understand that world. Deci, literatura pe care o descoperim ne ajută să înțelegem acea lume. So when I look at literature like this, I'm not looking to try to prove something about the Bible. Deci, când mă uit eu la o astfel de literatură, nu încerc să demonstrez ceva din Biblie, I'm looking to try to understand the Bible world better. ci încerc să înțeleg lumea în care s-a născut Biblia mai bine. Now, of course, sometimes, that came out strange. Sometimes we find objects that we know of from the biblical world. Uneori găsim în săpături arheologice și obiecte specifice lumii din care provine Biblia, We have weights here, greutăți games, pentru this is război de a cosmetic kit. acolo în dreapta jocuri, That's a harp, musical instrument. acolo în stânga trebuia să fie o harpă și dincolo cosmetice. And of course, this is a sword. Și în mijloc este o sabie. This is a style of sword they used in the late Bronze Age. Tipul de sabie folosit în epoca bronzului târziu. We call it a sickle sword Se mai numește și sabia seceră, because of its shape. din cauza formei pe care o are. But a sickle is sharp on the inside of the curve, so that you can cut grain. Dar secera este ascuțită pe partea interioară a curburii. This sword is sharp on the outside of the curve. Această sabie este ascuțită pe partea exterioară a curburii. It's not a stabbing sword. Nu e o sabie de străpuns, It's a bonking sword. e o sabie de lovit. Okay? So we can learn a little bit about the swords. But an expression in the Bible is talks about devoured by the mouth of the sword.
În Scriptură se vorbește uneori prin această expresie că a fost devorat de gura săbiei. And that expression comes from this shape of sword. Care vine tocmai din forma acestei săbii. So here's just a little piece of information that connects the material culture to the Bible. Observați o informație simplă care conectează, leagă împreună lumea materială de ceva informație din Biblie. So, the next thing to look at is domestic architecture. Ne uităm acum la ceea ce se numește arhitectură domestică sau casă de locuit. And here we have the famous four-room house. Și aici avem renumitele case cu 4 încăperi. On this slide are various reconstructions of it. Sunt tot felul de reconstrucții ale acestora. To give you an idea of how this house was laid out, with courtyard and surrounding rooms. De obicei, casa era construită cu o curte interioară și camerele dispuse de jur împrejurul curții. The open courtyard was where the kitchen would be. Acolo, în curtea interioară, era bucătăria. And the rooms surrounding it on the first level were often for animals or storage. Iar încăperile de la primul cat, de la parter, erau pentru animale și pentru depozite. Sleeping quarters were on the second floor. Încăperile pentru dormitoare erau la etaj. This is the typical Israelite house. Așa arăta o casă tipică în Israel. And it's not used in other places. Și nu era folosită în alte părți. So whenever in digging they find four-room houses, Așa că ori de câte ori în săpăturile arheologice găsesc o casă cu 4 încăperi, they know that they're in an Israelite layer. știu că se află pe stratul care corespunde civilizației israelite. And so we learn about how people lived and how they occupied themselves from understanding their houses. Deci, din arheologie și din modul în care ei își construiau casele, înțelegem cum trăiau oamenii. We see some evidence of this kind of architecture in the biblical text. Chiar și în textele biblice găsim dovezi ale acestor informații. You remember that Rahab in Jericho had the spies go up on the roof. Vă aduceți aminte de Rahab în Ierihon, care a spus pe iscoade sus pe acoperișul casei. And Elisha, there was a widow who built him, no, it wasn't a widow there, but she built him a room on the roof of her house. Lui Ilie i s-a construit o casă pe acoperișul unei i s-a construit o cameră pe acoperișul unei case de o femeie. We see some indication of this kind of architecture. Deci avem referințe la acest tip de arhitectură. We also learn about city planning. Mai descoperim prin arheologie și de modul în care erau plănuite construcțiile de orașe. Sometimes streets were laid out very intentionally. Sometimes the streets were laid out very intentionally in the city. Străzile erau bine construite cu intenții clare. Other times, most times, people just built where they built, and lots of streets were dead ends and didn't go anywhere. Alteori străzile erau construite de avalma și sfârșeau în tot felul de fundări. We learned that Israelites lived in clan compounds. Învățăm că israeliții locuiau în așa numite cartiere ale consacrate pe clanuri. So a new married couple would build a house or add rooms onto the family compound. Așa că o familie de curând căsătorită își mai construia o casă în apropiere de casa părintească. And so the clan area just sort of built around that. Așa că cu timpul se construia o zonă rezidențială a clanului. So we can see the importance of the clan and family in Israel. De unde putem deduce importanța clanului în societatea izraelită. We also learn about fortifications. Mai învățăm prin arheologie și de fortificații. How the defense of the city was built into the city walls and the gates. Cum erau zidite toate acele elemente de fortificație ale zidului, ale porților. So it was, of course, a gate is a problem because it's a hole in the wall. Poarta este o problemă, desigur, pentru că e o gaură în zid. And they want to be able to keep an enemy out.
Și intenția era să păstrezi dușmanul dincolo de porți. So lots of their technology went into strengthening the gate area. Așa că tehnologia nou descoperită era investită în consolidarea, în fortificarea porților. As a result, very few cities in the ancient world were conquered through their gates. Prin urmare, puține cetăți erau cucerite, cădeau asediatorilor din cauza penetrării porților. Here you can see a double gate structure. Aici puteți vedea o structură de poartă dublă, cum este cunoscută. There is an outer gate which has to be broken into. Era o poartă exterioară prin care trebuia să intri. While the archers are up on the towers shooting down on them. Cu arcașii în capul tău, trăgeau de acolo tot felul de... Then if you manage to get through that when you're herded into a very tight area, aruncau tot felul de proiectile și dacă reușeai să treci de poarta exterioară, ajungeai într-o zonă foarte îngustă, where you have to break into a second gate, de care trebuia să treci apoi printr-o a doua poartă. while people stand on the towers and shoot down at you. Tot arcașii în capul tău trăgându-ți proiectile. So it was very difficult to get into a gate like this. Era foarte dificil să penetrezi printr-un sistem de porți ca acesta. So in the ancient world, often penetration of a city took place through its walls. De aceea cucerirea unui oraș în lumea antică avea loc adesea prin ziduri. They would bring siege machines and try to punch through the wall. S-au construit mașini de asediu care loveau în ziduri. That's why they built very thick walls. Din cauza asta s-a ajuns să se construiască ziduri foarte groase. The Assyrians developed the technology of digging under the walls and sapping away the foundations. Asirienii au dezvoltat tehnica săpării pe sub zid a geniștilor, so that the walls would collapse. așa încât să se prăbușească zidul, că îi săpau fundația. Of course, for that reason, the cities built moats around, not wet moats, dry moats. Din cauza asta, orașele construiau, săpau un șanț de jur împrejurul cetății. Asta nu era cu apă, ca nebumeni. Again, so anyone trying to sap under the walls, the archers and slingers could. Așa încât dacă cineva încerca să ajungă lângă zid, arcașii din deasupra aruncau proiectile. So we always like it when we find city walls and can learn more about how the fortifications were designed. Arheologilor le face mare plăcere să descopere zidurile cetăților, să învețe ceva de acolo. Other objects that are found, of course, are statuary. Alte obiecte găsite de arheologi sunt statuetele. These statues are Sumerian. Cele de jos sunt din Sumer. These are votive statues. Sunt statuete votive. And they are placed in the temple, showing the person in a posture of worship. Ele erau plasate în temple și îl arătau, reprezentau pe donator într-o postură pioasă. So that the God would be continually worshipped. Așa încât zeul să primească închinarea lui și după ce el pleca de la templu. The picture at the top right is a statue of Idrimi of Alalak. Sus îl avem pe Idrimi din Alalak. It has an inscription on that front plaque. Pe partea dreaptă din față este o inscripție. Lucky us. I suppose he thought this was complimentary. Presupun că el credea că aduce un compliment zeilor. He's a little odd looking to us. Oricum, nouă mi se pare foarte ciudat cu ochii mari. But the inscription is very important, again giving us some significant information. Inscripția însă este din nou foarte importantă că ne oferă informații. We have precious objects, of course. Sometimes gold or precious gems are found. Uneori se găsesc și lucruri prețioase, obiecte de valoare. That's why people ask you, what did you find? Yes, what did you find? De aceea unii îl întreabă, ai găsit ceva? Cu gândul la ele. And many times we find ritual objects of various sorts. Uneori găsim tot felul de obiecte de natură ritualică. These are very important to us because we want to understand the religion of the people who lived there. Pentru noi sunt importante pentru că dorim să încercăm să înțelegem mai bine cum se închinau oamenii în vremea aceea. It's interesting to be able to document the Israelites' worship. Și e important să reușim să documentăm cumva modul în care izraeliții se închinau. Because we know from the Bible that even though God had told them about the ways they were to worship, that they often
fell into the practices of the people around them. Pentru că știm chiar din Biblie că deși Dumnezeu le-a spus cum să se închină lui Dumnezeu, ei deseori călcau principiile și făceau altfel. The Bible then tells us the ideal, and it tells us of the rebellion and unfaithfulness. Deci în Biblie găsim idealul de închinare și despre modul răzvrătit de închinare. Arheologie helps us to see how people actually were living. În arheologie găsim, sau prin arheologie găsim modul în care de fapt oamenii se închinau. So some of the things that we have here, some of these are Canaanite. Unele dintre obiectele de aici sunt de origine cananeană. And others are Israelite. Și unele sunt izraelite. The top left is an offering stand from Tanakh. Stânga sus este un altar pe care se aduceau ofrande. And you can see the designs that are carved into it. Și se pot observa formele care sunt săpate în el. The bottom register shows Asherah with her animal companions. La baza lui se află reprezentată Asherah cu animalele ei de companie. In some periods of Israelite history, Asherah was seen as a consort of Yahweh. Uneori, chiar și în Israel, Asherah era considerată zeița asociată cu Yahweh. And here, in the next register from the bottom, most interpreters see that Yahweh is indicated there. Pe al doilea nivel, unii arheologi au găsit că acolo ar fi reprezentat Yahweh însuși. There's no representation of Yahweh, there's an empty space there. Acolo nu există de fapt un obiect, ci doar un loc gol. But there are two cherubim flanking that space. Dar sunt doi heruvimi de o parte și de alta acelui spațiu gol. And so the interpretation is that Yahweh is represented in that register even though he's not shown. De aceea arheologii au conchis că acolo este reprezentat Yahweh, deși el nu apare în trup. The third register from the bottom is again Asherah. Al treilea nivel de jos în sus începând este din nou Asherah. As there's a tree of life pictured in the middle with two antelopes, caprids shown eating from it. Și acolo avem reprezentat un arbore al vieții, copacul vieții, cu două capre sau alte viețuitoare de felul acesta, mâncând din el. That's a standard way to represent Asherah. Acesta era un mod standard de a o reprezenta tot pe Asherah. And the top register shows what they believe to be a horse, but they're not sure. În nivelul superior, chiar de deasupra, ei cred că ar fi un cal, dar nu sunt siguri. And there's a sun disk on his back. Pe spatele, pe spinarea lui este un disc solar. In the time of Josiah, we know that he got rid of some of the worship that involved horses connected to the sun. Aha. Pe vremea regelui Iosia, citim în Biblie că el a exterminat un cult și caii arondați cultului închinat soarelui. So this seems to be an Israelite offering table. Aceasta pare să fie așadar o masă de ofrandă izraelită that has Yahweh and Asherah kind of mixed together. Yeah. În care sunt sincretică, în care sunt amestecate divinitățile autentice ale lui Israel cu altele păgâne. And this illustrates exactly what the Bible says of how the Israelites kept falling into the worship of the people around Este o them. ilustrație bună a modului în care Biblia vorbește despre izraeliții care tot cădeau în închinare la alți zei. In the middle here we have a small limestone horned altar. În mijloc aici avem un altar de mici dimensiuni cu coarne. It's only about this big. De fapt, e numai atât de înalt. It's an incense altar. E un altar de tămâiere. But it follows the design that we find in the descriptions in the Bible. Dar urmărește același design pe care îl găsim în descriere din Biblie. So again, archaeology shows us the kinds of things that the Bible talks about. Aici avem un alt exemplu al modului în care arheologia ne arată ce spune Biblia, îmi demonstrează lucruri. Just above that is the section of the temple in Arad. Deasupra lui este o imagine a unei secțiuni din templul descoperit la Arad, Arad în Israel. Arad is an Israelite site that is in the Negev in the far south. We have a similar town, similar name in Romania. Oh, okay. That's what I said.
Deci Arad este plasat în Negev, în sudul țării. And this is a temple about the time of Solomon. Un templu care provine din aproximativ timpul lui Solomon. It's believed to have been the temple of Yahweh. Se crede că era închinat lui Yahweh. Of course, they're not supposed to have other temples of Yahweh. Cu siguranță că nu era corect să aibă și alte temple ale lui Yahweh în afara Ierusalimului. But again, we know from the Bible that this is a problem that the Israelites had. Dar citim și în Biblie că aceasta era o problemă a israeliților. And so we find at this site an example of the very thing that the Bible talks about. Din nou găsim un exemplu în acest sit arheologic a ceea ce Biblia învață. The Holy of Holies here is quite small. Acea secțiune numită Sfânta Sfintelor este foarte mică, About like this. cam cât vă arată. So a very small space. It has two standing stones in the back. Acolo în spate sunt două pietre ridicate în picioare. They were probably not there at the same time, but they were both found there. Au fost găsite acolo, deși nu provin din aceeași epocă. And it has two incense altars there at the entrance. La intrare, de o parte și de alta, sunt două altare ale tămâierii. And so this would have been a place where Yahweh was worshipped, but maybe worshipped not quite in the right ways. Deci, chiar dacă era un loc unde Iahve primea închinarea, probabil că nu o primea în modul standard, acceptat, autorizat. Down here in the bottom left is the standing stone at Shechem. Aici, în stânga jos, este o piatră ridicată în picioare, la Sihem, This dates to the biblical period. și provine din perioada istoriei biblice. It's very interesting to look at objects that people we know from the Bible would have looked at, would have seen. E un sentiment ciudat să vezi obiecte la care și oamenii despre care citim în Biblie s-au uitat și ei, sau au fost contemporani cu ele. Standing stones could be used appropriately in Israel. Pietrele ridicate în picioare, posibil să fi fost folosite într-un mod adecvat în Israel, But they also could be used for false worship. dar puteau fi folosite și pentru închinare păgână. So we see both kinds in the pages of the Bible. Despre amândouă le găsim informații în Biblie. At the top right, you see a whole array of standing stones that was found in Hatzor. În dreapta sus veți găsi un grup statuar de pietre ridicate în picioare care provin de la Hatzor. And the middle one has inscribed on it two hands raised to the sun. Iar piatra din mijloc are dăltuită în structura ei două mâini ridicate înspre discul solar. And then in the bottom right here, this is an open-air altar found at the site of Megiddo. Iar jos, în dreapta, este un altar construit din piatră naturală la Megiddo. It's about 8 meters diameter, Are un diametru de 8 metri, so it's fairly large. destul de mare deci, And this is from a Canaanite period. și provine din perioada cananeană. Of course, we also find images of gods. Prin arheologie găsim și imagini ale zeilor. I won't go through all of these. This one is a Baal image. Aici al doilea este imaginea lui Baal. And they can typically identify these by typical poses. So that particular pose is the storm god Baal. Zeii erau identificați după postura standard pe care o aveau. This is also Baal aruncând acolo tunetul, probabil. this is also a relief of Baal. Un basorelief în dreapta tot al lui Baal. He's got his weapon raised. Acolo are mâna înarmată și ridicată. He's got the sign of fertility, a flowering staff. Și un simbol al fertilității, o plantă în mâna cealaltă. And he's raised above the waters. Și este ridicat deasupra apelor. And so again, we find out a little bit about the worship of the gods just by the portrayal of them. Din modul în care sunt reprezentați zeii, aflăm ceva cu privire la închinarea care li se aduce. In Israel, there are a lot of seals that are found. În Israel se descoperă însă o grămadă de sigilii. Not the animal. Okay. We have a different word. Different word, so it doesn't. În engleză este un joc de cuvinte cu foca. Dar aici e vorba despre sigilii.
So, and these seals sometimes have people's names on them. Uneori aceste sigilii sau imprimările lor poartă numele unor oameni. So we have seals with some of the names of Israelite kings, like Jeroboam in this one. Putem găsi chiar numele unor regi pe unele dintre ele, cum este cazul cu aceasta de jos, unde apare Ieroboam. We have a seal with Jezebel. Avem un sigiliu cu Izabela, With Hezekiah, cu Ezechia, with Ahab, cu Ahab, with Baruch, Jeremiah's scribe. cu Baruch, scriul lui Ieremia. So a number of figures known from the Bible have their names, and these aren't just a seal with a name like it. Those are royal seals that are connected to that person. Aceste sigilii cu numele unor personaje biblice nu sunt doar niște sigilii obișnuite, ci ele sunt sigilii regale cu însemnele puterii de ele. Now, if people would have doubted that such biblical characters existed, these seals would be evidence to the contrary. Aceste sigilii sunt dovada, chiar și pentru oamenii care s-ar fi îndoit de existența unor personaje biblice, că ele au existat. These seals also help us to understand the development of orthography during the biblical period. Sigilele ne ajută să înțelegem și cum a evoluat scrierea sau ortografia. When you get enough of that information, you can begin dating inscriptions by the way that the letters are shaped. Când aduni suficiente informații de acest fel, deja poți să ajungi să datezi o inscripție în funcție de modul în care este scrisă ortografia. They are also helpful for some of the iconography that they have. Ele sunt folositoare și din punctul de vedere al iconografiei, al imaginilor pe care le poartă. So, for instance, you can see on this one, you can see that the winged cherub that is portrayed. Pe cea indicată se poate vedea un heruvim înaripat. That's typical of Hezekiah's time period. Este specifică reprezentarea perioadei lui Ezechia. But it began as early as the time of Ahab and Jezebel. Dar a pornit încă de pe vremea lui Ahab și Izabelei. Some of them we also see that there's Egyptian influence. Pe unele găsim influență egipteană. And so there's a lot that can be learned from the seals. Și putem învăța o grămadă de lucruri de felul acesta de pe sigiliu. There's a whole book about the iconography of the seals by Otmar Kell. Este o carte scrisă de Otmar Kell cu privire la iconografie și sigilii. And he traces the iconography from period to period through biblical history. Și el trece prin istorie cu toate aceste sigilii și imprimări, iconografia de pe ele. And shows from the iconography how the people worshipped, what was important to them in those times. Și demonstrează pentru fiecare perioadă istorică modul în care se închinau oamenii, ce era important pentru ei. It's interesting that even though there are pagan motifs, polytheistic motifs, este interesant că deși pot fi identificate anumite motive sau reprezentări păgâne pe ele, that still a high percentage of the personal names have Yahweh or El as part of the personal name rather than Baal. Când e vorba despre numele care este acordat divinității, apare El sau Yahweh și nu Baal sau alte nume. As you probably know, many of the biblical names have the element Yahweh as part of them. Multe nume de persoane din Biblie au începutul sau sfârșitul cu asociat cu Yahweh. Isaiah, Amaziah, Isaia, de la Yahweh vine, Amația, okay? Or Jehoash, you know, that's Yehoash, asta înseamnă care l-a început pe el. all have a Yahweh element in the name because they make a statement about Yahweh. Fiecare nume face o afirmație cu privire la Yahweh. Din cauza asta au o parte din nume. This is true throughout the ancient world. Același lucru e valabil pentru toată lumea antică. So you can tell a lot about which gods are important to a people by the names that they give. Este astfel un indiciu al modului în care oamenii se închinau sau zeului cărui se acorda închinarea, numele pe care purta o persoană. Because they're going to name their children with names that reflect honoring the God that they consider. Oamenii își numeau copiii cu numele zeului cărui se închinau. We find from this that it is likely that
when the Israelites worshipped Baal, they did not desert Yahweh. Este posibil să găsim că atunci când oamenii se închinau lui Baal, ei să nu fie lepădat cu totul pe Yahweh. They just mixed them together. Ei doar le-au amestecat. They still may have considered Yahweh their national God. Poate că ei încă îl considerau pe Yahweh zeul lor național, Even when they worshipped Baal and Asherah as gods alongside him. chiar dacă împreună cu Yahweh îi acordau închinarea și lui Baal și Asherei. We can see this in a story like the story of Gideon. Putem vedea lucrul acesta în istorie ca și cea a lui Gedeon. There, remember, the angel of the Lord appears to him and has a conversation with him. Vă amintiți cum îngerul Domnului se arată și are o conversație cu el? And Gideon makes a complaint. He says that we have heard all about the things that Yahweh has done for our forefathers. Și el se plânge îngerului zicând, am auzit tot ce a făcut Domnul părinților, strămoșilor noștri, But he hasn't been acting on our behalf recently. What's going on? de curând nu l-am mai simțit la lucru în folosul nostru. Ce se întâmplă? So we can see that Gideon takes Yahweh very seriously and considers Yahweh the national God. Deci înțelegem de aici că pentru Gedeon Yahweh era un zeu foarte important, îl lua în serios, era zeul poporului lui. But later on in the chapter we find out that Gideon has an altar to Baal and Asherah in his backyard. Dar citim din narațiune mai târziu că avea un altar consacrat lui Baal și Asherei în grădina din spate. And so he wondered, why isn't Yahweh paying attention to us? Atunci, pentru ce se mai întreba că Yahweh nu le mai acorda atenție, nu îi mai ajuta? But he was missing the obvious. Pentru că se pare că pierduse din vedere ce era evident în toată lumea. Because they had adopted other gods alongside of Yahweh. Au adoptat alți zei împreună cu Yahweh. So even though Israelites were naming their children Yahweh names, Deci chiar dacă evrei dădeau copiilor lor nume teoforice care vorbeau despre Yahweh, they were often guilty of worshiping other gods as se well. făceau vinovați de închinare idolatră. Of course, another difficulty was that even when they were worshiping Yahweh, they might worship him as if he were one of the other gods. O altă problemă era că chiar dacă îi se închinau aparent lui Yahweh, îi se închinau lui de parcă era un zeu păgân. The gods in the ancient world had needs, Zeii în lumea păgână, se credea, au nevoi, ca și oamenii. and people had been created to meet those needs. Și oamenii au fost creați, spuneau mitologiile păgâne, ca să le servească zeilor. And it was difficult for the Israelites to think of Yahweh in terms different from that. Cred că și izraeliții au avut probleme să gândească la Yahweh într-un mod diferit decât acesta. And so they often treated Yahweh as if he was just like the other gods who had needs. Așa că adeseori îl tratau pe Yahweh de parcă era unul dintre zei păgâni ce avea nevoi ce trebuiau împlinite. They believed that he needed the food that was provided by sacrifices. Credeau că Yahweh are nevoie de hrană să se hrănească. De aia aduceau jefe. They believed that he needed housing provided by the temple. De aceea îi construiau templu pentru că știau că are nevoie de o locuință unde să șadă. And that's why in Psalm 50, God has to remind them that he owns the cattle on 1,000 hills. În Psalmul 50, însă Dumnezeu trebuie să le aducă aminte că El este posesorul tuturor vitelor care există în lume. And the next line is important. Therefore, he says, if I were hungry, I wouldn't ask you. Și versetul următor zice, dacă mi-ar fi foame, nu v-aș cere vouă. So the problem that we see of Israel trying to get its religious practice right can be seen also in the archaeological record. Astfel de realități, modul în care izraeliții încercau să-și pună în acord închinarea cu revelația, pot răzbate și din arheologie. Here just a picture of a few ostraca. This is where we find writing in Israel. Sunt câteva imagini acum cu ostraca, locațiile unde încă mai se pot găsi inscripții în Israel, fragmente de vase. We find ivories. Aici avem fragmente din fildeș. The one at the top in the middle is an interesting one. It shows a king sitting on a throne that's flanked by cherubim. În mijloc sus este un rege pe un tron care are heruvimi înaripați de o parte și de alta. So
So if you want an idea of what cherubim look like, this gives us one view of them. Dacă vreți să vă imaginați, să înțelegeți cum arătau heruvimii înarăpați, aici avem o astfel de imagine. Solomon also at the same time sat on a throne flanked by cherubim. Solomon avea și el un tron flancat de heruvimi. God's throne is flanked by cherubim. Tronul lui Dumnezeu în templu era flancat de heruvimi. You can see the cherubim are composite creatures. Înțelegem de aici că heruvimii sunt figuri hibride. Although it can be any variety of different composite features. Deși amestecurile puteau să fie diferite, aceasta era o ființă compozită, hibridă. We see some examples like this of the way that people would have dressed in the time of the patriarchs. De pe astfel de imagini fresce și basoreliefuri putem aici sunt fresce și tablouri. Cum se îmbrăcau oamenii în antichitate. This is a group of Semites about the time of Abraham traveling down to Egypt, just as Abraham did. Avem un grup de semiți de pe vremea lui Avram care mergeau în Egipt, așa cum a făcut și Avram. And you can see how they're dressed. Putem vedea cum erau îmbrăcați. Here we have some priests at the top, some priests who are, this is at the time of Mari, so this is about the time of Jacob and Joseph. Imaginea de sus provine din cetatea Mari, a arameilor, de pe vremea lui Iacov și Iosif. And perhaps these give us a way to think about Joseph's coat of many colors. Poate că aici avem o reprezentare a hainei colorate a lui Iosif. And we find things like this, a calf figurine. Putem găsi obiecte ca și acesta, care reprezintă un vițel. This was found at Ashkelon in the 1980s. A fost găsit în anii 80, secolul trecut, în Ashkelon. Again, it's a calf figurine that was part of their ritual and worship. Probabil că era partea unui ritual care avea loc acolo. Just like the Israelites had their calf figurines. Tot la fel cum și izraeliții au avut reprezentările lor sub forma unui vițel. In the wilderness and at Dan and Bethel. Atât în pustiu, cât și cu Ieroboam întâi, la Dan și la Betel. This figurine is this big. Dar că această imagine, reprezentarea este așa de mică numai. And this is a little shrine that it lived in. Și aici este un fel de sanctuar în care figurina respectivă locuia. When we think of the biblical account of the golden calf, we often think of the golden calf as a life-size. Când ne imaginăm la vițelul de aur din Biblie, ne imaginăm în dimensiuni. That may not have been the case at all. Poate că n-a fost cazul, poate că a fost mai mic. Here's another calf figurine, again about this big. Din nou o altă reprezentare sub formă de vițel, tot la fel de mică. And this is the excavations at Dan, which is the platform where the calf was worshipped. Și aici este găsită platforma pe care vițelul de la Dan a fost amplasat. Though it may be not quite right to say the calf was worshipped. Poate că nu e chiar corect să spunem că vițelul a primit închinarea. We can see at the reliefs at the top that often they pictured a god standing on top of the animal. Pentru că din basoreliefurile deasupra vedem cum zeii erau așezați pe unele animale considerate sacre. And it's most likely that the Israelites would have thought of Yahweh as standing on top of the golden calf. Și este posibil ca izraeliții care aduceau închinarea acolo să și-l imagineze pe Iahve șezând pe spinarea acestor zei. These animals in the ancient world were known as emblem animals. Aceste animale erau cunoscute ca animale emblematice în lumea antică. And they shared certain attributes with the deity whose companion they were. Și împărtășeau anumite calități cu divinitatea cu care erau asociate. Remember that after they build the golden calf in the wilderness, Aaron says, "Now let's have a festival for Yahweh." După ce Aron a construit vițelul de aur în pustiu, vă aduceți aminte că i-a chemat pe izraeliți la sărbătoare. So it's not that the golden calf discarded Yahweh, it just was using a calf for the worship of O Yahweh. sărbătoare pentru Iahve.
Deci vițelul nu l-a înlocuit pe Iahve, ci era doar o reprezentare asociată lui. The calf wasn't actually a god, but it was used to worship God. Nu era o imagine a lui Dumnezeu, ci o imagine folosită în închinare. So it's a little more complex than we might have thought. Poate că e un pic mai complicat decât ne-am gândit noi până acum. The northern kingdom, with its golden calves, was never accused of worshiping other gods by those golden calves. Prin faptul că regatul de nord și-a construit acei viței de aur, nu a fost acuzat regatul că ar fi sfârșit în închinare față de acei zei. So we conclude that the golden calf was an incorrect means of worshiping Yahweh. Era doar un mijloc incorect de a îi se aduce închinarea adevăratului Dumnezeu. Again, these are things we learn as we do archaeology and read texts from the ancient world. Aceste lucruri le putem învăța făcând arheologie. We find interesting texts that refer to Israel. This is the first reference to Israel in the ancient world. It's a victory stele of Merneptah. Mai găsim în arheologie tot felul de inscripții care pomenesc despre Israel, cum este stela regelui Merneptah din Egipt, cea din stânga. It's in the Cairo Museum and it dates to about 1209 BC. Provine din 1209, undeva pe acolo, și se găsește în muzeul din Cairo. And at that time we find that Israel is already in the land. La acea dată citim că Israel era deja în țara Canaan. So this gives us sort of the latest date that possibly factors into the Exodus. Cel puțin găsim aici data cea mai târzie la care ne-am putea imagina sau dovedi că Israelul era deja în Canaan, sau ieșise din Egipt. So it's a very important document for showing the history of Israel from outside the Bible. Este un document foarte important care dovedește existența lui Israel printr-un alt document din afara Bibliei. Unfortunately, there is no information from Egypt to talk about Israel being in Egypt or leaving amidst the plagues. Din păcate, nu avem un document care provine din Egipt să vorbească despre timpul cât Israel a stat în Egipt, ca rob și de ciumele și plăgile care au fost acolo. But of course, Egypt was not in the habit of making records of their humiliation. Însă Egiptul nu avea obiceiul să vorbească în documentele istorice despre lucrurile rele care i s-au întâmplat. The document over here is an important one because it mentions David. Celălalt document din dreapta este important pentru că îl menționează pe David. Before this was found, it was quite common for biblical skeptics to say that David was just a legendary figure and never existed. Pentru cei care se îndoiau de validitatea informațiilor din Biblie, era obiceiul până atunci să se creadă că David a fost doar un personaj creat de scriitorii evrei, personaj de legendă. And this Aramaic inscription from the 8th or 9th century talks about a king as being from the house of David. Această inscripție în aramaică din secolele 9-8 vorbesc despre un rege care venea din casa lui David. So again, an important document that helps us see how the biblical record is affirmed. Este un alt document care demonstrează cum este validată informația biblică pe care o avem.